Bună ziua, doamnelor și domnilor, bun găsit la o nouă ediție a emisiunii Vorbește Lumea. Astăzi avem un subiect din politică, vreau să vă spun, un nou suflu pentru PMP Hunedoara. L-am invitat în studio Capital TV din Deva pe domnul Janin Antonescu, nou președinte al PMP, a Organizației Județene Hunedoara. Bine ați venit în studio nostru, domnule Janin Antonescu, dar pe pentru prima dată. Bine v-am găsit. Bun. Sigur că e surprinzător, da, faptul că PMP-ul în județul Hunedoara, este vizibil și sigur este vizibil prin dumneavoastră în acest moment, cu schimbările care au avut loc în ultima perioadă, dar în același timp și în timp ce la nivel național lucrurile au o evoluție foarte interesantă. Acum, înainte de a intra, să zic eu, în discuție, în detalii, haideți ca spectatorii noștri să vă cunoască un pic, dacă vreți să ne spuneți câteva lucruri despre dumneavoastră. Deci primul lucru pe care aș vrea să vă rog, dacă îl acceptați, ne cunoaștem de mult timp și mi-ar place să purtăm discuția la persoana a doua singular, dacă Ok. sunteți de acord. Da, ok. În ordine. Mulțumesc. Din general, profesional, vorbim cu Da, nu, adresarea politicoasă, mă dar simt așa ca mult mai prieten. relaxat, Da, nu consider ok. lipsă de politețe Da, neapărat modul de clar. adresare și faptul că vorbim la persoana a doua singular. Probabil că îți dă o stare mai relaxată, nu? Da, sunt Da. mult mai relaxat Ok. în discuția, mi se pare mai liberă. Ok. Deci, am 57 de ani, sunt tată a trei copii și vreau să fac de la capul locului, fiind încercând să fac politică la nivel înalt deja. La o anumită La vârstă. o N-ai fost anumită în politică până vârstă am acum, nu? fost în politică, sunt în politică din 2001. Așa. Am fost membru al Partidului Democrat, ulterior Partidul Democrat Liberal. Din 2001, an în care Traian Băsescu a devenit președintele Partidului Democrat. Atunci am intrat în Partidul Democrat, dar nu am avut niciodată ambiții de a face politică la un nivel mare. Pentru mine, politica a fost mai degrabă o chestie de polemici, de discuții, de dezbateri. Nu am candidat niciodată nici măcar la un post de consilier local. Deci am făcut politică și vreau să fac niște precizări de la capul locului, pentru că probabil voi fi mult mai vizibil în politică de acum încolo, următoarele chestii. Deci nu am studii superioare. Conduc, după 92, am condus mai multe firme ca director al firmelor respective sau acționar și administrator al firmelor respective. Firme private. Firme de construcții care au făcut afaceri cu statul. Nu vreau să vreau să-mi asum tot ce s-a întâmplat în viața mea până acum, pentru că se practică chestia asta, imediat ești atacat, că au făcut afaceri cu statul. Toate firmele de construcții au făcut afaceri cu statul. Nu cred că Din sunt, România. din România, nu cred că sunt firme de construcții care să nu fă făcut afaceri cu statul, că până la urmă, dacă ești constructor de drumuri, cu cine poți să faci afaceri? Doar cu statul. Drumuri nu face decât statul. Bine, acum se discută de ceva parteneriate public-private, dar greu, după 28 de ani, vorbind de Da, sistemul e foarte acesta. departe. Noi discutăm de ce a Ce fost a în fost, economia sigur, nu, românească logic, până acum. da, corect. Iar de 2 ani de zile nu mai fac niciun fel de business. Trei motiv? Din ce motiv? Am obosit. Interesant. Am obosit. Am avut și niște probleme de sănătate. Ah, deci au fost motive personale, da. Da. Sunt chiar pensionat de boală. Deci de 2 ani de zile nu mai fac niciun business și m-am hotărât să încerc totuși să fac ceva în politică. Dacă n-am făcut-o până acum, fiind mult mai relaxat, am timp pentru așa ceva. Vreau să am făcut precizarea că nu am studii superioare, pentru că dacă nu le-am făcut la timpul lor, atunci când aveam 19-20 de ani, nu am considerat necesar să mă apuc să, pentru că, vezi, Doamne, mă tentează ideea de a intra în politică, să mă apuc să fac o facultate la 40 de ani, la 50 de ani, Bine, se poartă chestia asta. ca să-mi pun o etichetă în frunte sau am eventual
masca mediocritatea. Nu cred că sunt un om mediocru, sunt un om cu educație bunicică, iubitor de artă, iubitor de poezie, am citit enorm de mult la viața mea și nu cred că mă reprezintă o diplomă. Da, mă rog, e o discuție, nu acesta este subiectul emisiunii noastre. Era vorba de prezentarea mea. Ok, în ordine. Sigur că, mă rog, în ultimii ani diplomele s-au luat destul de ușor și, mă rog, sistemul, mai ales sistemul privat de învățământ, s-a bazat mai mult pe afacere decât pe cunoștințe. Exact, și, este un business. Da, ok. Bun, pentru mine e foarte interesant de ce te cunosc eu de mulți ani, de ce ai... Bine, eu, în principiu știu, adică ești un om consecvent și de aceea o să dai răspunsul pe care cred că o să-l dai în urma întrebării mele. De ce în PMP, ținând cont de, mă rog, lucrurile care se întâmplă la nivel național și mai ales că în județul Hunedoara, ce să zic, PMP-ul n-a fost reprezentat și nu a fost nici vizibil, dar nici prezent, să zic eu, în viața politică a județului. Deci... Și ca să mă completez, să pun și cireașa pe tort, mai ales și după ce Traian Băsescu a anunțat că în 2020 va ieși din politică. Da, am precizat de la început că am intrat în politică, în Partidul Democrat, când Traian Băsescu a devenit președintele Partidului Democrat. Motivul pentru care am intrat în Partidul Democrat a fost tocmai Traian Băsescu. Am plecat din Partidul Democrat Liberal, deja, că între timp a ajuns Partidul Democrat Liberal, în momentul în care Traian Băsescu a spus celebra frază Papa PDL de la Perdeluță, cum a prezentat-o, deci după congresul în care Elena Udrea a pierdut alegerile în fața lui Blaga. Am fost toată viața mea, adică toată parcursul ăsta am fost băsist și băsist voi rămâne. Este omul în care am avut încredere și încă am mare încredere în ceea ce a făcut, ceea ce a încercat să facă, cât a reușit este de discutat, dar este omul care a încercat și este măsura de plină în politică în ceea ce îl privește pe Traian Băsescu. Ok, păi opinia ta, e alegerea ta, eu, de exemplu, un om, l-am votat prima dată, da? Dar după ușor, ușor, după 2-3 ani, a doua oară nu l-am mai votat. Eu am considerat că nu ne potrivim, mă rog, ca idei, ca și concepții, nu m-am regăsit în ceea ce s-a întâmplat. Da, sigur că vreau să fac o completare pentru mine. Pentru mine, asumarea în viață și în politică înseamnă totul. Traian Băsescu și-a asumat toate acțiunile politice pe care le-a avut. De la controversate, aplaudate și așa departe și a asumat toate acțiunile politice și pe care și le-a făcut. Asta este pentru mine care înseamnă foarte mult. Îl consider un animal politic, adică asumarea, este, da, este meseriaș, fără este discuție. Cel mai bun politician pe care l-a avut România pe deci, din punctul meu de vedere. Corect. E bine specificat, da. Așa. Ok. Bun, și atunci în momentul acesta vedem, asistăm la, mă rog, tot felul de treceri de la un partid la altul, PMP-ul este destul de afectat de lucrul acesta. Îți place să lupți contra vântului, ca este, să zic așa? Este foarte adevărat. PMP-ul este un partid cu probleme mari. Eu sunt totuși membru al Partidului Mișcarea Populară din 2014. De când s-a înființat Partidul Mișcarea Populară, sunt membru în Partidul Mișcarea Populară. Totuși, Partidul Mișcarea Populară, un partid nou, a reușit să intre în Parlament, iar în momentul de față, faptul că acum am ajuns să conduc organizația județeană Hunedoara este o asumare. Bun, s-a întâmplat lucrul acesta cum? Să ajungi președintele Partidului Partidul Mișcarea Populară în județul Hunedoara a însemnat foarte puțin în conducerea pe care o a avut-o până acum. S-a făcut o greșeală din punctul meu de vedere anul trecut în februarie. Anul trecut în februarie, când s-a făcut o analiză a rezultatului alegerilor parlamentare, toate organizațiile județene care n-au îndeplinit pragul de 5% au fost decapitate. Atunci a fost de către conducerea partidului, conducerea PMP-ului. Atunci a fost demis Vochițoiu
Și s-a luat hotărârea în Consiliul, în Colegiul Executiv Național, ca președințiile interimare pentru județele, organizațiile care nu au îndeplinit pragul de 5% să fie preluate de parlamentari ai partidului din zone vecine, cum ar veni, și a fost numit președinte interimar deputatul Tabugan de la Caraș. Bine, cu toate că Vochițoiu a muncit, eu știu că Vochițoiu, s-a agitat, a creat și acea alianță, nu știu dacă i-a folosit alianța aia a creat-o cu PMP-ul, aia a creat-o pe vremea când era lider UNEPR. Așa, exact. Prin încercarea de fuziune a PMP-ului cu UNEPR-ul, el a ajuns să candideze din partea PMP și eu am avut o relație foarte bună cu el. Și chiar ne-am înțeles bine, ne înțelegem bine și este chiar hotărât, ajungând ca eu să preiau organizația județeană Hunedoara, să mă ajute cu ceea ce el poate, cu experiența lui, cu ceea ce... Este membru? Este membru în continuare în Partidul Mișcarea Populară. Am înțeles. Bun. Deci asta, mă rog, într-un fel a făcut să candidez, s-a candidat sau cum? S-a hotărât? Deci nu este, funcția nu este alesă, că practic organizația județeană Hunedoara este în derivă. Adică în toate organizațiile din ăsta, pentru că un an jumate nu s-a mișcat nimic. Mai bine de un an jumate nu s-a mai mișcat nimic în județul Hunedoara. Din punct de vedere al... politic, al organizării, al PMP-ului, da. Nu s-a mai întâmplat nimic că în Hunedoara. Vedem, mai târziu. Am fost convocat în noiembrie de președintele Traian Băsescu la București pentru o discuție pe chestia asta. Avusesem, trașasem niște chestii. Până la urmă nu s-a făcut numire atunci imediat, s-a mai amânat, nu cunosc din ce motive. Și în 22 am fost sunat de președintele Traian Băsescu, 22 mai, dacă mai îmi păstrez opțiunea de a prelua organizația județeană Hunedoara. I-am spus că da, zice, ok, intrăm în Consiliul Executiv Național și te numim președinte interimar. Treaba mea acum este... Bun, deci în momentul acesta ești președinte interimar. Sunt președinte interimar numit de conducerea, de conducerea asta. Urmează să constituim organizații în care sunt, unde sunt, le verificăm ce putem face și probabil într-un maxim un an de zile, eu asta intenționez, într-un an de zile să am conferință județeană pentru alegeri în Partidul Mișcare Populară la nivelul județului. Bun, asta însemnând un an de zile, însemnând pregătiri pentru alegerile locale, da? Pregătiri pentru alegerile europarlamentare, în primul rând. A, peste un an. Peste un an, în iunie sau în mai, mă rog, mai, iunie, da. Sunt alegerile europarlamentare. Ok, dar mă rog. Da, ținta mea principală, pentru că acolo ai un target național până la urmă, e o listă națională, unde e mai ușor pentru organizațiile județene, pe când alegerile locale ești expus direct și munca este, votul este direct. Bun, pentru europarlamentar trebuie cam de acum a început munca pentru acel moment. De-aia zic că dacă peste un an vă faceți ieșirea, da, și prezența, de aici am dedus că urmăriți localele. Dacă ieșiți un an, târziu. Urmărim localele. Pentru europarlamentare. Am un an de zile ca să vedem totuși ce voi putea face în europarlamentare. Va fi un barometru pentru mine, va conta, o să vedem. Bun, da. Apropo de europarlamentare, dacă tot vorbim, ați avut un reprezentant, pot să zic eu chiar, un om deosebit, Sigmund Mureșan, da? Da. Un om educat, mă rog, care a muncit, a activat în sferele înalte ale politicii europene, chiar nu, a avut un rol important în Uniunea Europeană și, mă rog, am înțeles că a fost chiar consilier al doamnei Merkel. Și ca europarlamentar a fost purtător de cuvânt al PPE-ului, președintele Comisiei de Buget al Parlamentului, deci un om European, deosebit, un om foarte instruit. Bun, pe care l-ați pierdut în ideea în care el a trecut la PNL. Nu de mult, cred că... Regret enorm această pierdere. El a fost din partea europarlamentar pornit de aici. PMP, da. Deci eu unul personal regret enorm această pierdere. Nu cunosc culisele plecării lui Siegfried Mureșan. Îl cunosc destul de bine. Consider o mare pierdere pentru Partidul Mișcarea Populară. Nu sunt omul care să facă apelative de trădător, de așa de departe.
Repet, nu cunosc motivele pentru care el a plecat. Le-au spus șobolan la... Șobolan e apelativul pe care l-a folosit Dragnea pentru cei care au plecat din PSD. PSD. În schimb, cei care au plecat acum de la PMP către PSD, sunt ok. Da. Îmi pare rău. Deci regret profund plecarea. Chiar consideram că misiunea mea va fi mult mai ușoară în județul Hunedoara la alegerilor parlamentare cu Zicrit Mureșan candidat al Partidului Mișcarea Populară. Era o treabă câștigată. Deci era, da, era o treabă câștigată. Da, ai ratat povestea. Am ratat această poveste și da. Va fi mult mai greu. Asta este bun, despre Zicrit Mureșan. Așa, este un om de mare calitate, un om foarte instruit, educat, un model de cum să-ți construiești o carieră. E clar. Bun, vorbim despre organizațiile, mă rog, pe care urmează să le controlați, să vedeți în ce etapă sunt, ce există, ce nu există acolo. Lucrurile nu sunt chiar simple. Să zic, eu fac o legătură cu ALDE, de exemplu, care la alegerile locale din 2016, cu toate că au visat să, mă rog, să dea lovitura, au reușit să câștige o singură primărie, cea de la Giorgio. La fel și ei au pornit, mă rog, organizații, s-au constituit în tot felul de grupuri în diferite comunități. Dar lucrurile cred că se așează în timp, nu e chiar simplu. Nu știu dacă un an de zile ajunge. Până la alegeri locale totuși mai avem 2 ani. Da, corect. Și v-am spus, alegerile europarlamentare practic este o listă de 32 de europarlamentari care este lista națională. Deci, pentru ăștia 32 de oameni votează toată țara. Pentru alegerile locale votăm Consiliul Județean, primar și Consiliul Local. Bă, dar știi că, în general, primarii actuali își pun amprenta pe alegerile locale. Dacă stau să privesc la alegerile locale din municipiul Hunedoara, din 2004, fiecare primar în funcție a pierdut alegerile. Păi, mă refer la comune, în general. Da, comunele, da. Care sunt multe și... E adevărat. Da, așa e. În Hunedoara așa s-a întâmplat. În Hunedoara... Adică s-a votat împotriva. Împotriva celui care a fost în funcție. Da, și e surprinzător. Deci, Schiau, spre exemplu, în 2008 a pierdut alegerile în fața unui analfabet. Un om de calitate. Un om care a fost director în combinat... cu studii superioare făcute la vremea lor de Schiau. Schiau, da. Da. Bine, da, mă rog. A pierdut alegerile în fața lui Hada, care avea o meserie, adică totuși da, nu putem să-l facem analfabet, da. Cu toate că... Păi era analfabet, deci... Am înțeles că funcțional sunt vreo 40% din... El era mai mult decât nefuncțional. Am înțeles. Era analfabet, nu funcțional. Analfabetul, analfabetul funcțional... poate să citească, poate să vorbească corect, dar nu prea compilează ceea ce spune. Cam așa era, cred că și la Hada. Urmat Viorel Larion, care din punctul meu de vedere a fost cel mai calificat primar pe care l-a avut Hunedoara. Din punct de vedere? Din punct de vedere profesional, politic și așa departe. Să nu uităm că totuși era inginer, cu școala făcută la vremea ei, atunci când... Bine, chiar citindu-i CV-ul la un moment dat, a urmat și cursuri de jurnalistică. Adică era... Un om care și-a completat, dar a făcut școala la vremea lui. Nu și-a făcut școala ca mulți alții ca să poată și ei să-și găsească calea. Bine, știu, la Viorel Arion știi ce s-a vorbit. Din punctul meu de vedere, da. A fost cel mai calificat primar pe care l-a avut Hunedoara. Da. Păcate, a avut o echipă... Un mandat de deputat, un mandat de senator, un mandat de senator prima oară și pe aia deputat, și primar. Cu relații, cu știa butoanele, știa să... Bă, ăsta... și... A venit, din punctul meu de vedere, un primar ambițios, dar mediocru. În ce sens? Al educației. Mircea, are eu studii dacă, superioare? Dacă e, nu, are studii superioare făcute la 40 de ani. Ok. Mă rog, asta deci, nu e o rușine, dar ei n-au făcut studii ca să-și îmbunătățească educația. Ei au făcut studii ca să poată să... Toți au făcut studii după ce au intrat în politică.
politica într-un fel le-a deschis calea, studiile le-au făcut, știm mulți cum se fac studiile în ziua de astăzi, și mai departe, că probabil și eu cu 5.000 de dolari, 10.000 de dolari, dacă vreau o diplomă neapărat, o puteam cumpăra. Ambițios, foarte ambițios, dar slab pregătit pentru a conduce o urbe. Ăștia sunt oameni, Mircea, care n-au condus pe nimeni niciodată. Bine, acum, să zic eu, cei care sunt de partea domnului Bobouțanu, să spună, păi, bun, vorbești de studii, de nu știu ce, când tu ai declarat în începutul emisiunii că... Tocmai? Da. Deci, pentru mine, aici este problema. Eu, chiar dacă nu am studii superioare, am citit o carte, cel puțin mai mult, decât toți acești Nistor, Bobouțanu, Ilie Toma sau așa mai departe. Am citit o carte mai mult decât ei. Am crescut niște copii pe care i-am educat, care sunt doctoranți astăzi pe la universități serioase în Europa. Deci, da, nu am avut nevoie de o diplomă ca să creadă lumea că nu sunt în mediu, că aș putea fi un mediocru. E de discutat. E foarte clar că e un subiect controversat și clar unii nu sunt de acord cu tine. Asta spun sigur. Nici nu aștept să fie foarte toată lumea clar. De acord Bun, cu dacă mine. Vorbim despre educația, să vorbim un pic despre educația politicienilor. În România nu prea există, mă rog, pe vremea comunismului exista Ștefan Gheorghiu. Eu totdeauna mi-am pus întrebarea cum niște oameni școliți la Ștefan Gheorghiu pot să construiască capitalismul, dar, mă rog, n-am primit încă răspunsul sau, mă rog, răspunsul e în jurul nostru. Acum nu sunt școli pentru... Să zic eu, poate sunt mai unii care mai fac în alte țări, mă rog, în Occident. Sunt un observator al vieții politice de după 1990, foarte aplicat, foarte documentat. Dacă ne uităm în județul Hunedoara la liderii politici pe care i-a avut PSD-ul, nici unul, din punctul meu de vedere, nu a depășit limita generală a mediocrității. Bun. Nu a crescut nimic lângă ei, da. Domnul Mircea, nu a crescut nimic lângă ei pentru că n-au acceptat oameni instruiți lângă ei pentru că reprezentau pentru ei un pericol. Ei s-au înconjurat de oameni tot la mediocri pe care ei susținea și așa departe ca să nu se pună în pericol. Din punctul meu de vedere, președintele PSD Hunedoara a refuzat în 2012, când s-a candidat la alegerile parlamentare ca USL, Carmen Hărău era membru PSD. Carmen Hărău s-a hotărât să intre în politică. Carmen Hărău în 2012 venea cu o forță extraordinară. Să nu uităm că a avut un rezultat de 78% în județul Hunedoara, deputat pentru Hunedoara. Nistor nu a acceptat-o pe Carmen Hărău să candideze de la PSD, pentru că era un om instruit, un om realizat, un om cu bani, deci un om pregătit. Pe când el este un mediocru care și-a făcut o școală pe la 50 de ani. Culmea știți care este? Că după ce au făcut școala la 40 de ani, după aceea au făcut tot felul de cursuri, de mastere, unii dintre ei chiar doctorate și-au permis doctorate. Fetele mele, gemenele, amândouă își fac doctoratele în ziua de astăzi. Muncesc în laborator, în universitate, predă, de dimineața până seara. 3 ani de zile. Deci ăștia pentru doctoratele lor și pentru studiile care le-au făcut, n-au muncit nici cât fetele mele muncesc într-o lună. Am înțeles. Bun, și atunci hai să nu vorbim despre pregătirea profesională, vorbim despre pregătirea politică. Până la urmă, ei fac politică. Când ești slab pregătit, când ești, ai o educație precară, politica înseamnă ești un fariseu, un oportunist. Uite, realizările sunt altele. Adică astea nu sunt realizări. Din punctul meu de vedere, nu este o realizare faptul că ai ieșit primar. Ce lași după tine, ce reușești să faci ca primar? Hai să ne uităm un pic la Dan Bobouțanu, care de 2 ani de zile iasă periodic pe posturi de chiar televiziune frecvent, și ne explică nouă cum are el proiecte de 60 de milioane de euro, 70 de milioane de euro, dar eșuează, din punctul meu de vedere, este un mare eșec, că faptul
că ajunge să se împrumute de 80 de milioane de lei pentru a face ceva totuși în Hunedoara. Încercând să ne povestească că are nevoie de bani pentru cofinanțări. Pentru cofinanțări ai nevoie... Proiectul de hotărâre era pentru reabilitare străzi. Ok. Asta a fost în proiectul, proiectul de hotărâre se uită puțin în ei. Bine, când el a ieșit la televizor, le-a spus că îi trebuie bani și pentru să facă niște străzi, dar îi trebuie bani pentru cofinanțări, că aduce 70 de milioane de euro în municipiul Hunedoara. Dar banii de cofinanțări, Mircea, ți trebuie în derularea proiectelor, în implementarea proiectelor, nu în semnarea contractelor. Și hai să ne uităm, deci Dan Bobuțanu are semnat contractul de finanțare pentru Castelul Hunedoara pe fonduri europene de un an jumate. De un an jumate, că a fost proiect lăsat așa, la mapă. Cred că anul trecut s-a finalizat, că l-au tot respins. Și anul, nu. Nu l-au respins decât o singură dată, pentru că au trebuit actualizate niște formulare. Era o chestie de procedură, nu era nimic, nu era problemă în scrierea proiectului. Erau niște proceduri, l-au trimis așa cum l-au găsit de la Arion, trebuiau modificate, nu știu, niște formulare, o chestie de procedură. Dar are de un an jumate, are semnat proiectul. Nici acum nu a reușit să implementeze... Bun, licitația a făcut-o? Sau nu are nici licitația făcută. I s-a respins caietul de sarcini de către ANRMAP de vreo 6-7 ori. Deci până acum, în PNDL 2 a reușit, acum cu proiectul ăsta care e câștigat și licitație, a reușit să facă, să repare un drum pe la Hunedoara, a început reparația lui. În rest, niciun proiect nu este în desfășurare, nu este în implementare. Bun, dar în același timp iese foarte mult în media și vorbește despre proiectele lui. Iese și vorbește foarte mult despre proiectele lui. Dar v-am spus, pentru mine, deci ei au școala de partid, de populist, de hârșit și așa mai departe. Dar, pe mine, pe lume, pe oamenii păcălești, un an, doi, lumea deja începe să se întrebe. Au trecut doi ani, ce-a făcut Bobuțanu totuși? Au mai reparat niște drumuri cu niște bani care au rămas tot de la Viorel Arion. Deci eu știu foarte bine situația. Inclusiv strada pe care stau eu a fost reparată anul trecut în toamnă, dar pe resurse lăsate de Viorel Arion. Proiecte cu nemiluita vine, ni le flutură, dar în oraș nu se întâmplă 35. Nimic. 35. Da, 35 de proiecte, din care văd că e în implementare cu unul sau două proiecte de pe PNDL. Pe fonduri europene, deocamdată în afară de Castel, unde are doar semnat contractul de finanțare, deci eu nu vreau să fiu primarul Hunedoarei, domnul Guen. Dar dacă eu aș fi fost primarul Hunedoarei, din momentul în care am semnat contractul de finanțare, eu în două luni de zile începea șantierul la Castel. Da, nu știu dacă în două luni, că nu știu, sunt procedurile care... Sunt proceduri care dacă le faci... dacă le faci corect... Luăm numai contestațiile care se nu fac. A avut nicio, nu a avut nicio contestație la... Păi nu, n-a făcut licitația, asta, la asta mă refer. Deci nu a avut nicio contestație, deci... Păi nu, urmează o licitație și după aceea... Păi urmează o licitație după 3 ani. Mă rog. Că un an jumătate tot trecut. Nu o să țin partea, că nici eu nu sunt de acord cu ce face, dar mă rog, asta este. Bun, haideți să revenim un pic la PMP. Mai revenim la Hunedoara, să mai discutăm despre Hunedoara. În partea a doua emisiune, PMP, cum vezi reînvierea, renașterea? Eu cred că în ciuda problemelor care PMP-ul le are, eu cred că va supraviețui și că va performa. Bun, eu cred în supraviețuirea, supraviețuirea PMP-ului. Da. În ceea ce mă privește pe mine, mi-aș dori ca peste 2 ani, cel puțin în orașele și municipiile județului Hunedoara, să identific și să conving să candideze pentru funcțiile de primari tineri între 35 și 45 de ani. Nu știu cum să identific, am o idee, dar nu vreau să o spun acum. Și sper să-i conving prin discuții unul la unul, că totuși politica poate fi o cale. Poate de ce neapărat tineri? Poate cu oamenii de vârsta a doua, a treia ar fi mai ușor, nu? Nu.
toți suntem la vârsta noastră, avem deja, suntem formați, este greu. Ca să fie o puțin rău, încremeniți în proiect. Exact. Rămânem încremeniți și așa de departe. Eu cred că cei din politică, la vârsta mea, la 60 de ani, aproape, 57 cât am, să înțeleagă liderii locali care va avea PMP-ul într-un viitor apropiat, care trebuie să fie oameni cu experiență politică, să înțeleagă că nu neapărat ei trebuie să fie candidați în comunitățile lor. Și dacă au puțină experiență politică, să identifice tânărul ăla de 30 de ani, de 35 de ani, care poate a făcut ceva școală bună, a făcut ceva școală pe afară, poate a lucrat chiar în străinătate și dintr-un motiv sau altul s-a întors în orașul lui, din patriotism puțin, local, puțin din oportunități, puțin e adevărat. Dar dacă reușești să realizezi o listă de 10 din localitatea respectivă, din orașul respectiv, și convingi unul sau doi, este un mare câștig. Bun, ca să-i convingi trebuie să vii cu argumente. Sau, exact. Mă rog, lucruri... Argumentele, discuția va fi unul la unul și eu cred că voi putea să conving dintre ei. Esențialul este identific. Bun, împotriva ta este ce se întâmplă cu PMP-ul la nivel național, adică trebuie să-i convingi cam mult. Haideți să vă spun care este argumentul meu, vreți? Te rog. Cei mai buni primari din România este Emil Boc, Falcă, Scripcaru, Hava. Ăștia sunt cei mai buni primari pe care are România. Acești... Mă rog, pe primul loc mi se pare a ieșit cel de la Oradea. Într-un clasament nu este, al... Da, este primar liberal, restul sunt toți foști primari PDL. Pe care Traian Băsescu, tineri fiind, i-a trimis în 2004 să candideze la primării în municipiile lor. Chiar dacă erau deputați, chiar dacă erau așa mai departe. În Transilvania. Păi în Transilvania au fost bazinul electoral al partidului până la urmă. Știți undeva? Dați-mi un primar PSD-ist în România care a performat. Hai! Unul care a performat. Poate pe la Iași dacă a performat. Că de Mazăre e de discutat. Performanța care a avut o Mazăre... Mazăre a performat și el, dar... A performat prima Maia pe acolo, în rest show-uri. Bine, exact. În rest show-uri. Și pe la Iași s-au mai mișcat lucrurile, fiind centru universitar renumit, mare oraș, nu știu ce, a existat o atenție asupra lui. Și vreau să vă mai spun o chestie. Municipiul Hunedoara, spre exemplu, mi se pare, din punct de vedere politic, cel mai favorabilă perioadă pe care o a avut-o vreodată. Primar PSD, până acum... Consiliul Județean PSD, Guvern PSD și ar fi trebuit să aibă un mandat plin de succese. Cu specificația că până acum toți primarii erau invers. Exact. Deci toate structurile de putere în stat sunt PSD-iste și tu îndatorezi într-o perioadă fastă pentru economia românească, cum ne este prezentată, tu împrumuți municipalitatea cu 20 de milioane să repar niște străzi. 20 de milioane de euro. 20 de milioane de euro, 80 de milioane de lei. Este inacceptabil din punctul meu de vedere, într-o perioadă atât de favorabilă, tu să te împrumuți ca să reușești să faci ceva în oraș. Și din punctul meu de vedere, a repara niște drumuri în Hunedoara e o chestie bună. Dar concentrarea primarului trebuie să fie pe dezvoltarea orașului. Faptul că mai asfaltează mie câteva străzi pe nu știu unde prin oraș nu presupune dezvoltarea orașului. Păi... Toată, din punctul meu de vedere, toată concentrarea unui primar ar trebui să se îndrepte zona adiacentă castelului. Ok, plus investiții. Uite, de la Simeri aici vine Boșu. Boșu care am înțeles că a trecut și pe la Călăraș, pe la Hunedoara. Nu cred, nu, primarul poate să facă. Să vină în întâmpinare, să-i caute el dacă nu vine investitorul direct. Se pare că vom avea surprize aici la Deva, surprize plăcute. Apropo de poziția primarului... Orice investiție, oriunde este bună. Problema este că nu, în general, nu este meritul primarului. Nu știu dacă primarul de la Simeri are vreun merit că Boșu s-a hotărât să facă... Au avut ei studiile lor, okay, problemele lor și adevărat. Putea să-i respingă, cum am aflat că se întâmplă în multe locuri. Nu cred că suntem chiar tâmpiți. Bun. Să-i respingă în urma unor interese. Discutăm de Boș, domnul Mircea. Discutăm de Boș. Pe Boș nu-i respinge nimeni. Nu știu. De ce nu o stă la Hunedoara, te întreb?
Nu știu dacă au fost. Aveau 100 de hectare de teren. Nu plac bârfele. Deci toată povestea că ăștia ar fi vrut să vină la Hunedoara e o chestie de bârfă. Nu e nimic. Oficial au fost la Călan, Hunedoara, Simerea și Făgăraș. Și au ales Simerea din toate cele patru. Probabil locații. Pentru ei a fost cea mai fredabilă poziție. Sigur, avantajele. Au fost cea mai fredabilă poziție. Departe, clar. Dar pentru mine aici este problema. Vii și spui că tu ai proiecte și finanțări de 70 de milioane de euro și tu te împrumuți cu 20 de milioane de euro. Ca să totuși mai ai 2 ani să cârpești ceea ce mai poți să cârpești în mandatul tău până la alegerile viitoare. Care le va pierde cu siguranță? Bun, hai să revenim un pic la tineri. Deci, apropo, e o asemănare între ce vrei să faci și Boș. Apropo, că tot vorbim de Boș. Și vor să își rezolve problema forței de muncă. Este o problemă în județ și poate chiar în țară. Prin formarea tinerilor, prin... Asta vizează ei. Păi, deci se pare că toată lumea se uită spre tine, dar tinerii unde sunt? Că pleacă săracii. Este singura cale până la urmă că ce mai avem? Învățământul în România este cum este, instruirea tinerilor este cum este și atunci oamenii trebuie să-și rezolve problemele, pentru că aici discută pe banii lor. Și când discuți pe banii tăi, îți găsești calea. Îți găsești calea. Când ești pe banii statului, ești foarte relaxat. Cea mai bună cale. Ești foarte relaxat. Cea mai bună cale, statul. Și v-am spus încă o dată, pentru mine, asumarea înseamnă enorm de mult. Dan Boguzanu, din punctul meu de vedere, populist cum este, n-a ieșit niciodată la televizor să spună: domnilor, am trecut în iunie sau când s-a făcut asta, legea ne permite și începând de mâine salariul meu este dublu. Eu nu cred că salariul unui primar de 8.000 de lei, 9.000 de lei este foarte mare. Pe măsura muncii pe care o depune și chiar a răspunderii pe care o are, nu cred că este foarte mare. Dar de ce nu vorbești despre chestia asta? Deci eu cred că oamenii care te-au ales trebuie să știe. Domnilor, dragi hunedoreni, deci el n-a vorbit la televizor niciodată, vom face demersul să împrumutăm Hunedoara cu 20 de milioane de euro. A discutat numai despre marile lui proiecte, câte proiecte au făcut el și câte îi le-au aprobat și câte finanțări are el deschise, fără să facă nimic, și după aceea le trezim cu un proiect de hotărâre de Consiliul Local pentru a se împrumuta cu două... Nu, eu nu știu dacă e bine sau rău, nu despre asta vreau să discut. Că până la urmă dezvoltarea înseamnă împrumut, dar orașul nu se dezvoltă cu banii care îi împrumută el. V-am spus, faptul că repară niște drumuri pe aici, pe acolo, nu înseamnă dezvoltarea orașului. Bine, PSD știi clar că nu sunt de acord cu tine, dar mă rog. Nici nu vreau să fie PSD și de acord cu mine. Susține pe cine vrea și pe cine crede. Am vorbit despre tine, hai să vorbim un pic despre seniori, pentru că, mă rog, seniorii în general poate sunt lăsați deoparte, mă rog, se aruncă, să zic așa, în ochii lumii se aruncă prafuri din astea că ce mult contează, că îi ajutăm cu legea pensiilor și așa mai departe. În politică, cum vezi rolul seniorilor? Sau, mă rog, te referi la tineri sau te îndrepți spre tineri? Cu seniorii? V-am spus. Deci, din punctul meu de vedere, seniorii pe care, care există politică, trebuie să crească și să aducă lângă ei, pentru că experiența în politică contează. Faptul că un tânăr este instruit și școlit și vorbește limbi străine și este plimbat și purtat și așa departe, e o chestie bună, deci are o bază excelentă. Dar în politică, una la mână, trebuie să ai stomac, pentru că o să afli, când începi să reprezinți o miză, o să afli despre tine ceea ce n-ai știut niciodată. Iar seniorii... Sau ce n-ai vrut să se afle. Trebuie să înțelegem că cel puțin pe funcții de astea aproape de cetățean, domnul Goian, eu nu mai am forța la 60 de ani, spre exemplu, de la 60 la 64 de ani, să conduc eficient primăria Hunedoara, spre exemplu. Și atunci va trebui să căutăm un tânăr sau să găsim o formulă în care să găsim un om la 35 de ani, 40 de ani, care este totală performanță ca om.
Asta văd eu, înțelegerea noastră, cei care am ajuns la o vârstă și avem o anumită experiență, că nu noi reprezentăm viitorul. Bun, trebuie găsiți și tinerii care să fie interesați, nu numai, mă rog, convinși că... Este foarte adevărat. Deci ca să ajungi primar undeva, în primul rând trebuie să-ți dorești. Foarte clar. În primul rând trebuie să-ți dorești. Și asta este treaba noastră. Bun, urmărind... Să încercăm, da? Să-i găsim și să-i depistăm și să-i promovăm. E o problemă. Să nu ne înghesuim noi, să nu ne... încercăm să ne rezolvăm frustrările care le-am avut în tinerețe, că ajungem consilier local sau primar sau consilier județean la 60 de ani. Bine, acum, din, mă rog, experiența alegerilor, am observat că, general, tinerii nu prea sunt interesați de alegeri, de politică. Vă spun o chestie. Acum vreo 2 ani jumate eram secretar general al Partidului Mișcarea Populară în județul Hunedoara și l-am rugat un tânăr pe care îl cunoșteam, era student la Politehnică la Hunedoara, să mă adune și mie o gașcă de 10, 15, câți poate, să stau de vorbă cu ei. Și m-am întâlnit cu vreo 12. S-au adunat să vină să stea de vorbă cu mine. Și am povestit și le-am explicat că politica poate să reprezinte o cale. Dacă o faci corect și cu dăruire. Și cu ceva în spate. Cu școală, cu știință, cu educație. Din cei 12 cu care am discutat, 2 mi-au atras atenția dintre ei și 4 dintre ei fac politică. În sensul că au intrat în organizație... Deci de la discuția care au avut-o cu mine și-au găsit o cale în politică. Deci eu cred că se poate. E un început. Da. Deci este o experiență pe care am avut-o acum vreo 2 ani și cred că se poate. Am înțeles. Bun, despre ceea ce se întâmplă în zilele acestea, apropo de ce a hotărât CCR-ul, apropo de DNA, de, mă rog, hotărârea pe care trebuie să o ia președintele Iohannis, ce, cum comentezi? Din punctul meu de vedere, hotărârea de ieri a Curții Constituționale este o mare măgărie. A glit de conținut în totalitate funcția prezidențială. Ceea ce va trebui să facă, sau ceea ce cred eu că va trebui să facă Iohannis, e greu de spus, pentru că nu cred că sunt chiar în măsură. Dacă ar fi să răspund impulsiv la aceasta, sau ca chestie de prim moment, Iohannis ar trebui să-și asume să nu semneze decretul. Nu că place mie de Laura Codruța Chebesi. Este singurul om politic care cât de cât se mai poate împotrivi hegemoniei politice a PSD-ului. Este singurul care mai poate să facă ceva. Bun, nu semnează decretul, îi permite legea acest lucru? Păi dacă ne uităm pe lege sau așa, el nu are un termen. Deci legea nu-i spune, când are de promulgat o lege, păi spune clar, în 30 de zile trebuie să promulgi legea. Dacă nu o trimiți la curte, dacă nu o retrimiți în Parlament, în 30 de zile trebuie să o promulgi. Nu există în lege. În legea aceasta. În legea aceasta, când trebuie aceasta. Să emite el decretul de demiterea al Laurei Codruței Chebesi. Poate să o amâne sine die, poate să-și asume nesemnarea încălcând Constituția. Dar eu te întreb următoarea chestie, Mircea. De mai bine de un an jumate, peste 100 de articole din legile justiției sunt declarate neconstituționale. Este un an jumate în care Parlamentul României, cu o majoritate PSD-ALDE, nu au luat nici acum în discuție aducerea legilor sau paragrafelor din lege care sunt neconstituționale să le modifice pentru a deveni constituționale. Cine încalcă Constituția aici? Deci de un an jumate își permite să ignore hotărârea ale Curții Constituționale și în afară de o bătălie politică cu DNA-ul, în justiție, în România, într-un an jumate, nu s-a întâmplat nimic. Discutăm că de statul paralel.
Mircea, din punctul meu de vedere, statul paralel, sau cum îl vrem să-l numim, a luat ființă în România pentru că a avut un mediu propice. Poți-l condamnă pe Traian Băsescu pentru înființarea statului paralel. Știți care e chestia? Pe zi ce trece, aflăm că, de fapt, partenerii statului paralel nu au fost Traian Băsescu, ci au fost Ponta, Dragnea și mulți alții. Dar statul paralel, deci acești, din punctul meu de vedere, în ultimul timp, lupta anticorupție a fost o bătălie între hoți și proști. Eu n-am nicio îndoială că ei sunt profund corupți, oamenii politici, mulți dintre ei. Informații existau pe aceste chestii și DNA-ul, pe chestii subțiri, totuși, au dat năvală peste ei. Și și-au permis chestia respectivă tocmai pentru că ei au fost slabi, pentru că se știau corupți. Și fiecare, într-un fel sau altul, au încercat să-și salve de piele. Nu știu, pentru că totul în România în ultimii ani, școala din România a fost cum a fost, nu știu cum și-au făcut școlile, până la urmă știi procurorii ăștia, mari procurori de DNA, dacă și l-au făcut pe la Herculane, dacă și l-au făcut pe cine știe pe unde. Vă dați seama că eu nu pot să-i țin partea lui Victor Ponta, spre exemplu. Dar să-l pui sub acuzare pe primul ministru al României, eu vorbesc de primul ministru al României, pentru faptul că nu a acordat consultanță politică conform unui contract și că a luat banii aia fără să presteze consultanța politică. Ce înseamnă consultanța politică între două firme private, domnul? Da, mai mult acolo. Păi dacă stau cu tine la telefon și o oră, poți să-ți ceri $10,000 că îți explic prin telefon ce ai de făcut. Bun. Acolo, deci foarte subțiri. Deci din punctul meu de vedere, inclusiv procurorii aia sunt foarte, foarte, foarte slab pregătiți. Bun. Ce faci? Vorbim despre Elena Udrea în situația aceasta în care, mă rog, ce se întâmplă cu DNA-ul acum? Crezi că se va întoarce Mircea, în țară? Eu am avut privilegiu să o cunosc pe Elena Udrea. M-am întâlnit în câteva ocazii cu Elena Udrea. Și mie îmi place Elena Udrea mai mult de vreun an jumătate, 2 ani de când are probleme cu justiția decât mi-a plăcut înainte. Elena Udrea este o femeie instruită și eu ce mi-aș dori și sper că se va întâmpla, Elena Udrea să fie achitată și să se întoarcă în Partidul Mișcarea Populară. Da, ar însemna enorm de mult pentru Partidul Mișcarea Populară întoarcerea Elenei Udrea. Ok, am înțeles. Ne apropiem de finalul discuției noastre. Să revenim la PMP, Organizația Județeană Hunedoara. Există un anumit număr de membri? Există un proiect? Există... E o mare bulibășală. Deci, în Registrul Național de Evidență a Membrilor Partidului Mișcarea Populară, Județul Hunedoara are în jur de 6.000 de membri. 6.000? Mie ceva. Deci, eu vă spun realitatea. Din punctul meu de vedere, nu există nici un sfert. Dar totuși acești oameni, în diferite conjuncturi, au semnat o adeziune la Partidul Mișcarea Populară. Că au vrut să fie în secția de votare, că au vrut nu știu ce și așa departe, dar Partidul Mișcarea Populară în județul Hunedoara este foarte slab reprezentat, foarte slab constituit. Bun, asta avea o muncă foarte... Da, să zic o doză de sinceritate. Da. Surprinzătoare pentru un politician. Dar sunt convins că vocea, dacă până acum Partidul Mișcarea Populară nu exista o voce în Hunedoara, eu voi fi vocea care te va auzi în Hunedoara a Partidului Mișcarea Populară. Da, în ordine. Până la urmă, poate emisiunea noastră e un început și... Da, este prima emisiune televizată la care particip de când a fost investit președinte interimar la PMP Hunedoara. Și, mă rog, viitorul să ne arate dacă rămâne înregistrat tot ce ai vorbit aici. O să vedem dacă lucrurile sunt, vor fi pe trendul de care, mă rog, pe care îl dorești și, sigur, lupta nu va fi ușoară, adică vreau să-ți spun.
Că te lupți cu niște politicieni hârșiți și... Dacă ar fi ușoară, ar face toată lumea, Mircea. Eu nu mă consider un tip providențial, dar sunt convins că eu voi face un Edoara în Partidul Mișcarea Populară mai mult decât s-a făcut până acum. A, da, cu asta sunt de acord, sigur, așa va fi, pentru că până deci acum... Deci dacă până acum a fost aproape 0, eu voi fi cel puțin 0 plus 1. Foarte tare. Bun, asta e chiar un final de emisiune, de discuție în 0 plus 1. Nu te hazardezi în foarte, promisiuni foarte mari și bine faci, până la urmă. Cred că în formula în care eu... Sunt conștient de faptul că forța Partidului Mișcarea Populară, inclusiv peste 2 ani, va fi destul de mică să învingă. Eu sper că dacă nu se va întâmpla ceva la nivel național, noi la nivel de județ, liderii județenei partidelor de opoziție, vom reuși să găsim calea să trimitem candidați unici la alegerile locale, mai ales în situația în care nu se va schimba legea electorală și primarul va fi ales tot într-un singur tur. Dacă nu ne vine mintea de pe urmă, va fi foarte greu pentru noi. Dar sper că vom găsi calea să trimitem candidați unici pe care să-i susținem toate partidele, cei mai bine plasați din organizațiile noastre, să ne reprezinte în alegerile locale. Și în cazul ăsta, eu am curat să fac pariu că vom câștiga Hunedoara peste 2 ani. Domnule, mult succes. Vom fi cu ochii pe voi, foarte clar. Vă rog. Așa. Și să ne întâlnim cu altă ocazie când deja s-a întâmplat ceva. Pozitiv. Da. Ok. În ordine. Succes. Mulțumesc. Dragi prieteni, a fost ediția de astăzi a emisiunii Vorbește Lumea, un nou suflu pentru Partidul Mișcarea Populară din județul Hunedoara. În loc, se întâmplă și în politică lucruri de genul acesta. Schimbări, lucruri noi, ceea ce înseamnă că, în general, lumea există, trăiește și nu se mulțumește cu situația în care există. Deci mulțumesc mult încă o dată pentru atenție, vă doresc o masă frumoasă în continuare, nu uitați să urmăriți știrile Capital TV de la ora 17 și 15 minute. Numai bine, la revedere! La revedere!